Când am decis împreună cu echipa să facem acest seminar, de fapt luna aceasta era cam aproape toată luna, toate seminariile de Diamond erau vis-a-vis de sănătatea copiilor noștri. Eu am ales cumva, și după aceea informațiile au venit, desigur, să mă ocup de parenting și anume, ne gândim foarte mult la copiii noștri din punct de vedere al sănătății, dar ne gândim mai puțin cumva la noi. Și anume, putem să iertăm ușor pe copiii care se tem de întuneric, dar adevărata tragedie este cea a adulților care se tem de lumină, zise Platon la vremea lui. Și vreau să plec de la conceptul că eu nu sunt psiholog. Informațiile care vor fi prezentate în acest seminar sunt pur și simplu informații cu care eu am intrat în contact, de pe la cursuri, de pe la tot felul de psihologi, cum ar fi mai bine să ne creștem proprii copii sau cum ar fi ideal să-și crească fiecare propriul copil. Și o să plec cu primul slide și e vis-a-vis de parentingul conștient. Cu siguranță toată lumea a auzit deseori expresia a avea cei 7 ani de acasă. De fapt, ce înseamnă a avea cei 7 ani de acasă? Pentru unii înseamnă anumite tipare, pentru alții altele. Pentru unii înseamnă ca un copil să fie foarte cu minte, pentru alții înseamnă să fie cu minte, și anume toți ne dorim ca copiii noștri să ajungă oameni inteligenți, să ajungă oameni realizați, să ajungă la succesul mult dorit. Și tocmai de aceea eu consider că în acești 7 ani de acasă se clădesc bazele, și anume bazele emoționale, psihologice, relaționale și chiar cele sociale, pentru că copiii noștri vin introduși într-o lume nouă, în afara spațiului căminului privat, și de aceea am decis să plec cu această idee de cei 7 ani de acasă. În acești 7 ani de acasă dobândim primele informații despre ceilalți, despre lume, despre cine suntem noi, cât de multă grijă și, cum să zic, și alinare găsim și purta să avem în noi și în ceilalți, care este locul nostru în lume, se stabilesc regulile jocului, acest minunat joc, și se dobândesc așteptările pe care noi le putem avea din partea celorlalți vis-a-vis de noi. Și aici comportamentul din familie stă la baza viitorului copiilor noștri din toate punctele de vedere. Cu siguranță mulți dintre voi vă întrebați sau deja știți, cu siguranță. Bine, și ok, asta am înțeles, ce treabă are asta cu uleiurile esențiale. Asta o vom vedea mai târziu un pic. În primis, comportamentul din familie. Din punctul meu de vedere, prima abilitate pe care un copil ar fi indicat să își formeze este aceea de a ști că are dreptul, și zic bine dreptul, să fie iubit așa cum sunt ei în realitate, să fie respectați, să fie îngrijiți, să fie ascultați, să le fie ascultate nevoile de bază, nevoile celelalte, indiferent de nevoi. Aducem de acasă obicei, valori, fiecare dintre noi trăiește în mediul personal, fiecare dintre noi are strategia personală și de aceea eu consider că copilul, de altfel, pentru fiecare din părinții care au deja copii sau pentru cei care își doresc copii și sunt în etapa de a avea copii în viitor, eu consider că copilul meu este proiectul de viață al meu și al tatălui, desigur. Și
De aceea m-am legat cumva de piramida lui Maslow, care, evident, are la baza piramidei apa, hrana, adăpostul, nevoile fizice primare de supraviețuire, desigur. Apoi copiii noștri au nevoie de siguranță, de securitate personală. După aceea, când încep deja să meargă, cumva au nevoi sociale. Chiar și bebelușii, de altfel, au fost făcute de nenumărate studii de caz în care, după cum știm și înainte, pe vremea bunicilor sau chiar și a părinților noștri, de altfel, copiii erau lăsați, noi născuți, erau lăsați să plângă foarte mult din ideile oarecum preconcepute ale părinților sau ale bunicilor noștri, ale străbunicilor noștri, că dacă copilul este ținut foarte mult timp în brațe, nu știu, devine alintat, tot felul de... Nu îi se acopereau copilului nevoia primară, de aceea de a sta în brațele mamei sau a tatălui sau a dormi împreună cu aceștia. Și așadar, în urma acestor studii, s-a realizat că acești copii au avut o dezvoltare cognitivă mult mai lentă vis-a-vis de copiii care erau mai des ținuți în brațe, mai des iubiți, li se arăta franc că sunt iubiți și nu erau lăsați acolo uitați în pătuțul lor și să plângă până când erau epuizați fizic. După care, la anumit nivel, apare nevoia de recunoaștere socială. Când copiii noștri deja încep să intre în social, merg la grădiniță, merg la școală, sunt alte etape, așadar copiii crescând au nevoie de alte comportamente din partea părinților. Desigur, în vârful piramidei apare autorealizare, dezvoltarea personală, acestea apar deja când copiii sunt în prima fază de adolescență și ulterior maturitatea. Cum fac părinții să fie atenți la nevoile copiilor? Cum putem fi un părinte conștient? De unde dobândim inteligența parentală? Și dacă este nativă sau o dobândim prin documentare? Și anume a citi cărți, a merge la cursuri. Un copil, pentru a se dezvolta sănătos, are nevoie de un părinte informat, care prezintă cunoștințe și aptitudini parentale necesare optimizării dezvoltării cognitive, sociale și emoționale a viitorului adult. Eu aș mai ajunge și că putem să facem orice fel de informare este corectă. Nu există o informare incorrectă și o formare corectă. Deseori auzeam că un copil este crescut de tot satul. Un copil îl faci și îl arunci în sat cumva și aceștia îl cresc. Nu, e greșit. Aceștia nu îl cresc, dar aceștia, vecinii noștri, satul, comunitatea din care noi facem parte, ne pot ajuta cu anumite sfaturi pentru a optimiza cumva informațiile pe care noi le deprindem în creșterea copiilor noștri. Un părinte informat devine conștient de necesitatea de a-și dezvolta și consolida comportamente de relaționare adecvate în relație cu propriul copil. Aici aș face chiar și referire la un fost regretat psiholog, nu mai mi-aduc acum, am un lapsus, care spunea: păsările zboară, peștii înnoată și oamenii simt. Așadar, în momentul în care un părinte devine conștient că are nevoie și el, la rândul lui, să se dezvolte în aceeași măsură, în timp ce și propriul copil se dezvoltă și crește, în acel moment deja noi am putea spune că suntem pe strada bună în a avea o relație cu propriul copil. Să vedem unde eram. Un părinte care și-a consolidat competențele parentale adoptă modalități eficiente de răspuns și gestionare a conflictelor în relația părinte-copil.
Așadar, majoritatea părinților își doresc copii de succes. Cine nu își dorește ca propriul copil să aibă succes în viitor? Ne dorim să aibă capacitatea de a-și transforma visurile în realitate, de a avea grijă de ei, dar și de ceilalți, de a face tot posibilul să-și îndeplinească obiectivele personale și acela de a avea relații consolidate cu oamenii din jurul lor. Bagajele se pun din copilărie, din punctul meu de vedere, în modul în care noi vorbim și ne comportăm cu copiii noștri, pentru că aceștia, văzând în mediul lor acasă, învățând că nevoile lor sunt ascultate, sunt neluați în râs, sunt iubiți, își exprimă respectul. Totul duce, spre exemplu, să ne imaginăm un tânăr adolescent sau o tânără adolescentă versus la maturitate. Nu știu dacă am făcut un dezacord. Și aceștia intră într-o relație. Dacă ei acasă au văzut că au fost luați în derâdere, nu li s-au ascultat nevoile și multe alte detalii din prisma asta psihologică, în acel caz, dacă el cumva ajunge într-o relație nesănătoasă, ca să-i spunem astfel, pentru el nu va ști să facă diferența între o relație sănătoasă și o relație nesănătoasă, pentru că el simte exact, se simte ca acasă, de altfel, ca să spun așa pe românește. Așadar, modul parentingul conștient, din punctul meu de vedere, este cum să ne creștem copiii în mod conștient. Și dacă noi, ca și părinți, deseori nu ne cunoaștem, nu ne autocunoaștem, nu ne dăm importanță propriilor noastre sentimente. La un moment dat exista un fel de trenduri de parenting, se auzea un pic cam în toată România și erau diferite vedete pe la televizor, în fine, pe care eu n-am nevoie de cursuri, eu n-am nevoie de ce să-mi zică mie psihologul. E ok și asta, e ok, fiecare are punctul lui de vedere, doar că în momentul în care noi mergem la doctor, să spunem, da? Să presupunem, ne încredințăm sănătatea și corpul în mâinile unui doctor și e de preferat ca acesta să fie studiat la vremea lui. Așadar, noi îl întrebăm pe domnul doctor, nu? Ce studii aveți? Sau, mă rog, se știe din vorbă în vorbă, e un doctor foarte bun, a făcut nu știu câte operații, sau, mă rog, din zona asta. La fel e și cu parentingul. Eu prefer să merg la cursuri de parenting, să citesc cărți de parenting, să iau tot ceea ce este mai bun din mediul, chiar și online, de ce nu? Se găsesc o grămadă de personaje și de psihologi și de oameni inteligenți care știu într-adevăr ce fac și, în plus, psihologii și oamenii care fac acest parenting, care se ocupă de latura asta, aceștia lucrează cu familiile zi de zi, deci au o anumită experiență. Așadar, fiecare dintre noi face și cum consideră, cum crede de cuvință. Eu însă cred că e bine să nu ne creștem copiii după ureche, să mergem la cursuri de specialitate, să citim cât mai multe cărți din care să luăm ce este mai bine pentru noi înșine. Într-un cuvânt, să ne cultivăm inteligența parentală, cu care nu venim chiar la pachet, dar o putem dezvolta pe parcurs. Următorul slide. Cum putem cultiva inteligența parentală și cumva deja am discutat despre acest punct.
Prin informare corectă, nu creștem copiii după ureche, după cum ne-a zis baba satului sau mai știu cine, pentru că e foarte important să nu ne jucăm cu viitorul copiilor noștri, pentru că în acești 7 ani se stabilesc regulile și tot noi, ca și părinți, după aceea o să vrem să reparăm anumite greșeli, să le spunem în ghilimele, pe care le-am făcut când eram neopărinți. Și indicat ar fi să învățăm să ne ascultăm emoțiile, să ne ascultăm inima, să ne ascultăm intuiția, sentimentele și chiar trăirile, foarte important. Și avem nevoie și de flexibilitate și practică în baza ciclului sau vârstei copilului. Desigur, nu e același lucru când ai un copil de crescut când e în primul an. Sunt faze, da? Sunt cicluri și la fiecare ciclu, fiecare copil și chiar noi părinții avem nevoie să ne adaptăm și să creștem ca să putem face față, evident, vârstei și provocărilor care vin din spate. Mai am un slide în care am pus niște notițe. Învățăm să ne ascultăm și nouă și lor emoțiile, inima, intuiția, sentimentele și trăirile, cum ai zis mai devreme. La vârste diferite, copiii noștri au nevoie, ca noi părinții, să avem atitudini și comportamente diferite. Nevoie de flexibilitate și practică în baza ciclului. Putem apela la cursurile de parenting, la lectura de specialitate, la uleiurile esențiale emoționale și nu numai. Și acum, în prisma seminariilor trecute, unde se vorbea de imunitate, de sănătatea copiilor, de cum colegele mele au trecut prin anumite situații și le-au rezolvat cu uleiurile esențiale, cumva. Dar aș vrea să mai adaug și eu ceva. Eu consider că imunitatea se întărește doar prin iubire și prin armonie. Așadar, starea, gândurile, emoțiile părinților sunt foarte importante pentru sănătatea copilului. Pentru că dacă copiii noștri sunt crescuți într-un mediu liniștit, într-un mediu armonios, într-un mediu fericit și ei ne simt cumva că noi suntem, dacă suntem neliniștiți, dacă suntem, nu știu, enervați, supărați, nefericiți, chiar sunt foarte multe persoane nefericite și acest lucru, inconștient vorbind, îl tramandează copiilor lor și asta e și mai nefericit, pentru că, desigur, fiecare face ce dorește în propria familie, își crește cum consideră copiii. Părinții nu trebuie judecați cumva, dar ar fi mai frumos și mai minunat, chiar și pentru noi, să putem trăi perioada de părinte, pentru că sunt ani minunați, pe care nimeni nu o să ne mai poată întoarce înapoi, să fim conștienți de fiecare etapă a copiilor noștri și cumva, nu zic să fim egoiști, dar putem să ne acoperim anumite nevoi, chiar și noi. Și aici eu o să vă povestesc apoi cum am folosit eu uleiurile esențiale în diferite etape ale vieții mele, ale vieții de părinte. Important pentru noi să conștientizăm un simplu adevăr. Dacă în familie domnește dragostea, pacea, armonia, respectul, atunci copiii vor fi sănătoși, liniștiți și se vor dezvolta armonios chiar și dânsii. Despre uleiurile esențiale, eu am ales să mă leg cumva de kitul emotiv. Pentru că acestea cumva m-au ajutat pe mine în managementul dispoziției, în perioade critice, în perioade în care eram obosită, deseori nu știam cum să fac, unde să mă dau cu capul, efectiv de care perete.
Până când am mers la anumite cursuri de parenting, nu pot da nume în momentul respectiv, în momentul ăsta, și acolo am înțeles că dacă eu nu aveam reguli, propriu-zis, nu știam cum să impun nici copilului meu reguli, dar reguli nu neapărat cum erau impuse odinioară, reguli stricte, reguli pentru toată lumea, nu doar pentru mine că sunt mamă sau pentru copilul meu sau pentru tată sau pentru alt membru al familiei, cu blândețe. Și totul am văzut că începea să devină cumva mai ușor. Ei, așadar, mă legam deseori de uleiurile esențiale când eram foarte obosită sau eram stresată, mă durea capul sau cine mai cunoaște, cine mai vrea să mai zică, să mai adauge ceva, poate să mai adauge. Și datorită uleiurilor esențiale începeam dacă eram foarte nervoasă, aveam nevoie de un balans. Dacă simțeam că sunt cumva epuizată și vreau să mă înveselesc, mă duceam un pic și luam un pic de elevation. Serenity mă ajuta iarăși seara, înainte de somn, ca să pot să-mi pun gândurile cumva în ordine și să pot să mă gândesc și la ziua de mâine. Așadar, sunt diferite uleiuri și mai ales în kitul emoțional și unele dintre preferatele mele sunt Consol. Consol oferă sentimente de confort, punându-vă pe o cale plină de speranță și vindecare personală. Acest ulei, eu cumva m-aș îmbăia în el pentru că aveam nevoie. Cumva m-am dus până la capătul parentingului și m-am folosit foarte mult de acest ulei. Forgive-ul ajută și el la contracararea emoțiilor precum vinovăția și furia, care apar deseori, după cum bine știm, când ne mai scapă nouă mămicilor, în general, câte un strigăt, câte un fel de amenințare, nu știu, dă-te jos de acolo sau depinde de ce situație mai sunt și le înlocuiește cu sentimentul de mulțumire, ușurare și răbdare. Cine nu are nevoie, copiii, când știm că ei sunt copiii noștri sunt oglinzile noastre majore și deseori copiii ne arată că noi nu suntem chiar ok, nu suntem chiar cu zâmbetul pe buze cum ar trebui să fim și ne consolează acolo, ne dau răbdare să trecem peste anumite situații în liniște. CIR ajută la instalarea unei stări de fericire când vă simțiți la pământ, miroase chiar a cip-cipurile alea românești pe care le știm din vremuri ascunse. Motivate ne transformă emoțiile negative ca vinovăția și pesimismul în curaj și încredere. Cine dintre voi nu se simți niciodată vinovat sau un pic pesimist, nu știu ce să mă mai fac copilul ăsta, sau când nu vedem pur și simplu lumina de la capătul tunelului. Și am adăugat și passion, pentru că reaprinde entuziasmul, pasiunea și bucuria, pentru că fiind, presupun, unde sunt cupluri, avem nevoie și noi de momentul nostru de intimitate și asta ne reaprinde acel liniștit, ca să spun astfel, să nu intru în foarte multe detalii. Doi părinți fericiți și împliniți din toate punctele de vedere se oglindesc în propriul copil. Și, nu din urmă, peace, care oferă mulțumire, calm, liniște atunci când sentimentele anxioase ne copleșesc. Și ar mai fi destul de multe. Deja am menționat, cred că balance. Nu, are un număr care poți să vezi câți bani ai. Este unul. Elena. Bine tu. Mulțumesc. Dar tu n-auzi că este pe gard, scrie. Pe card. Pe cardul ăla, nu trebuie să-i dea nimeni. Da, este un Dacă număr de cineva telefon reușește pe card. Acolo să...
Uite că o să reușesc eu să dezactivez microfonul. Mulțumim, Elena, pentru introducere. Așadar, cam asta am vrut eu să vă transmit. Acest subiect este destul de lung, ca să spun astfel. Nu cred că ne-ar ajunge câteva ore bune ca să putem vorbi. Dacă cineva mai vrea să mai completeze cu ceva, e binevenit. Aș vrea să mai fac tot eu o adăugare, văzând că nimeni nu vrea să adauge nimic. Și anume la spațiul dintre părinte și copil. Această relaționare, conexiune, raportare în care eu ca părinte, în calitate de părinte, sunt atent la ce se întâmplă cu mine, în mine, și în aceeași măsură sunt curioasă de ceea ce se întâmplă în copilul meu și cu copilul meu. Și fac tot posibilul ca în acest spațiu invizibil dintre noi să existe siguranță, iubire, pozitivitate, care duc la dezvoltarea armonioasă a copilului. Și cu asta eu aș vrea să mă opresc aici.